dimineața și ce bună dimineața! Sunt șef Jean, bine v-am regăsit la o nouă rețetă a zilei. Astăzi vom pregăti ceva pentru iubitorii de carne. O să facem un T-bone steak la grătar cu un sos salsa. Toate legumele le vom pregăti la grătar și garnitură. O să folosim vinete, dovlecei, cartofi, ardei gras. Am făcut un pic piața de dimineață. Verdeața ne va folosi la sosul salsa. O să ne apucăm de gătit. O să punem prima dată ingredientele pentru sosul nostru de astăzi. Un sos salsa mexican. Să avem nevoie de 2-3 căiței de usturoi. O să avem nevoie de un chili în ardei iute. O să-i curățăm puțin semințele ca să putem să punem pe grătar. Mai avem nevoie de 2 roșii, 2-3 felii de dovlecel, 2 felii de vinete, pe care să le facem toate la grătar, un cartof mediu, o feliuță de roșie, puțin ardei roșu. T-bone-ul nostru a stat la marinat 48 de ore, deci nu o să avem nevoie de condimente. Deci iată legumele noastre pentru salsa, a început să capete culoare. Curățăm usturoiul de coajă, pentru că nu este. O să avem nevoie de mojar astăzi, o să folosim mojarul. Ce aromă plăcută au dat deja la grătar. O să zdrobim pe rând, o să punem puțină sare. Până salsa noastră o să își atragă aromele din mojar. O să pregătim ingredientul nostru de bază astăzi, T-bone-ul. Vom pune și garnitura noastră de astăzi. În același timp o să dăm puțină sare și piper pe legumele noastre. La grătar să capete aromă plăcută, în același timp și condimentate. O rețetă pentru iubitorii de grătar și de carne. Iată ce se poate face la un grătar și la iarbă verde. Iată, o să servim T-bone-ul nostru. Priviți ce bine arată. O să servim T-bone-ul nostru, o să-l mutăm direct pe platoul de servire. O să luăm și garnitura noastră de astăzi, care o avem din legume la grătar, dovlecei, vinete, ardei gras, felie de roșie. Iar acum o să punem salsa pe care am pregătit-o direct peste carnea noastră. Vedeți ce bine arată. O să stropim totul cu un pic de ulei de măsline și pe legume, de un pic și pe gărnița noastră de astăzi. Vă doresc poftă bună, iar între timp eu o să mă răpăresc cu un pahar de vin franțuzesc, un Saint-Emilion. Preparatul nostru de astăzi este gata. Toate cele bune!